rece, fantastic. Și așa, un aer puternic și foarte bun, foarte frumos. N-am ce să zic. Nisip, dar dacă vă uitați în anumite locuri, e o altă culoare, așa, o culoare albăstruie și amestecată, așa, are zona asta, așa. Se vede frumos, așa, valuri. Și că ar fi zăpadă. Wow! Zona fieră. Să știi sticlă, mă. Hai că poate fac o nefăcută pe aici. Mai mie ies eu de la... Mișoară pe aici? Nu e idee. Șoarle. Nu e idee bună. Da. Ia, Gina, stai dreaptă și uite la mine. Acolo e locul unde se ia telecondola și se urcă sus pe vârful Teide, la vulcan direct. Dar cred că și de acolo mai e ceva de mers. Vreau acum să o iau așa un pic prin... Șarpili! Uitați, șarpili! Cum? Hai că vreau să merg la piatra aia vulcanică acolo, rocă vulcanică. Și că e proaspăt arată acolo, așa arată. Dar și nu vă închipuiți cât de tare e aerul aici, deci un aer așa... sănătos. Atât de mult îmi place aerul ăsta. Mamă. Deci simt că intră până în plămâni.